Binecuvântată este împărăția Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu biserici și pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Sfântă mănăstirea aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frica lui Dumnezeu intră întrânsa, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru un alt preasfințitul părintele nostru Gherasim, Arhiepiscopul Râmnicului, pentru cinstita preoțime și ceantru Hristos diaconime, pentru tot clerul și poporul, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru preacuvioasa Maica noastră stareță, Mihaela Stavrofora, dinpreună cu toate maicile, surorile, ostenitorii, închinătorii, ctitorii și binefăcătorii acestei sfinte mănăstiri, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fim izbăviți noi de tunecazul, mânia, primejdia și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pre noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe preasfânta, curata, prea binecuvântata, slăvita, stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți sfinții pomenindu-o. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi! Pre noi înșine și unii pre alții și toată viața noastră lui Hristos, se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
Predomnul în viața mea.
și iară cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pre noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe prea sfânta, curata, prea binecuvântata, slăvita stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți sfinții pomenindu-o. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Pre noi înșine și unii pre alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dă. Că bun și iubitor de oameni, Dumnezeu e și ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Să cădem la Hristos.
Să luăm aminte, pace tuturor. Și Duhului tău, Domnul este tăria mea și lauda mea, și mi-a fost mie spre mântuire. Certând m-a certat Domnul, dar morții nu m-a dat. Înțelepciune. Epistola către Efeseni a Sfântului Apostol Pavel, citire. Să luăm aminte, fraților, întăriți-vă în Domnul și într-o puterea tărilui, îmbrăcați-vă toate armele lui Dumnezeu, ca să puteți sta împotriva unărtirilor diavolului. Căci lupta noastră nu este împotriva trupului și a sângelui, ci împotriva domnilor, împotriva stăpânilor, împotriva stăpânitorilor întunericului acestui veac, împotriva duhurilor răutății răspândite în văzduhuri. Pentru aceea să puteți sta împotrivă în ziua cea rea și toate biruirile
picioare. Stați, deci, tari, încingându-vă mijlocul vostru cu adevărul și îmbrăcându-vă cu platoșa dreptății și încălțându-vă picioarele voastre ca să fiți gata pentru Evanghelia păcii. Peste toate, luați pavăza credinței, cu care veți putea să stingeți toate săgețile cele arzătoare ale vicleanului. Și sabia Duhului, care este cuvântul lui Dumnezeu. Pace ție celei ce ai citit. Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor. Și Duhului tău. Din Sfânta Evanghelie, de la Matei citire. Zisa Domnul ucenicilor săi, toate-mi sunt date mie de către Tatăl meu, și nimeni nu cunoaște pre Fiul
decât numai Tatăl. Nici pre Tatăl nu cunoaște nimeni, decât numai Fiul și căruia va voi Fiul să-i descopere. Veniți la mine toți cei osteniți și împovărați și eu vă voi odihni pre voi. Luați jugul meu asupra voastră și vă învățați de la mine, că eu sunt blând și smerit cu inima și veți găsi odihna sufletelor voastre. Căci jugul meu este bun și povara mea este ușoară. Slavă ție, Doamne, slavă ție. Să zicem toți, din tot sufletul și din tot cugetul nostru, să zicem: Doamne, Atotstăpânitorule, Dumnezeul părinților noștri, rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Miluiește-ne pre noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește. Sfințitul Părintele nostru Gherasim, Arhiepiscopul Râmnicului, pentru sănătatea și mântuirea lui. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Preacuvioasa Maica noastră stareță, Mihaela Stavrofora, dinpreună cu toate maicile, surorile, ostenitorii, închinătorii, ctitorii și binefăcătorii acestei sfinte mănăstiri, pentru sănătatea și mântuirea lor. Sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor robilor lui Dumnezeu, închinători, ctitori și binefăcători ai sfânt locașului acestuia. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește!
darul în Sfântă Biserica aceasta, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei ce cântă și pentru poporul ce stă înainte și așteaptă de la tine mare și multă milă. Milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii veci. Și iar cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pre noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Înțelepciune stăpânirea Ta, totdeauna fiim păziți. Ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amen.
Pre voi, pre toți, binecredincioșilor creștini, să vă pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin. Ca să plinim rugăciunea noastră Domnului. Doamne, miluiește! Pentru cinstitele daruri ce sunt puse înainte, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Sfântă Biserica aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frica lui Dumnezeu intră și se roagă întrânsa, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fim izbăviți noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Apărăm, mântuiește, miluiește și ne păzește pre noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Desăvârșită, sfântă în pace și fără de păcat la Domnul să cere. Da, Doamne! Înger de pace, credincios, îndreptător, păzitor al sufletelor și al trupurilor noastre, la Domnul să cere. Greșalele noastre la Domnul să cere. Doamne! Cele bune și de folos sufletelor noastre și pace lumii la Domnul să cere. În pace și într-o pocăință o săvârși, la Domnul să cere. Doamne! Sfârșit creștinesc vieții noastre, fără durere neînfruntat în pace și răspuns bun la înfricoșătoarea judecată,
a lui Hristos să cerem. Da, Doamne! Pe prea sfânta curată, prea binecuvântată, slăvită stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți sfinții pomenindu-o. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Pre noi înșine și unii pre alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu, care ești binecuvântat împreună cu prea sfântul și bunul și de viață făcătorul tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor. Și să ne iubim unii pre alții, ca într-un gând să mărturisim. Pre Tatăl, pre Fiul și pre Sfântul Duh, treimea cea de o ființă și înțelepciune să luăm aminte. Cred într-un Dumnezeu, Tatăl atotțiitorul, făcătorul cerului și al pământului, văzutelor tuturor și nevăzutelor, și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut, mai înainte de toți vecii, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat, născut, nu făcut, cel de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a coborât din ceruri și s-a
s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a înălțat la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și întru Duhul Sfânt, Domnul de viață Făcătorul, care din Tatăl purcede, Cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grăit prin proroci, într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc cu botez întru iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Să stăm bine, să stăm cu frică, să luăm aminte. Sfânta jertfă cu pace o aduce. Dumnezeu Tatăl și împărtășirea Sfântului Duh să fie cu voi, cu toți. Și cu Duhul tău. Sus, să
Acesta este sângele meu al legii celei noi, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Thank you.
întâi pomenește, Doamne, pe n-al preasfințitul părintele nostru Gerasim, arhiepiscopul râmnicului, pe care îl dăruiește sfintelor tale biserici, în pace întreg, cinstit, sănătos, îndelungat în zile, drept învățând cuvântul adevărului tău. Pretot și pretoate, și ne dă nouă cu o gură și cu o inimă a slăvi și a cânta prea cinstitul și de mare cuvință numele tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Și să fie milele Marelui Dumnezeu și Mântuitorului nostru Iisus Hristos cu voi cu toți. Vrednicește pre noi, Stăpâne, cu îndrăznire fără de osândă, să cutezăm a te chema pre tine, Dumnezeul cel ceresc, Tată, și a zice: Tatăl nostru care ești din ceruri, sfințească-se numele tău, vie împărăția ta, facă-se voia ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne o nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Ca ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor. Și Duhului tău. Capetele care ești binecuvântat, împreună cu preasfântul și bunul și de viață făcătorul tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Să Sfinților!
cu frica lui Dumnezeu, cu credință și cu dragoste, apropiați-vă. Poporul tău și binecuvintează moștenirea ta. Am văzut lumina cea adevărată, am primit Duhul cel ceresc, am aflat credința cea adevărată, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Să se umple gurile noastre de lauda ta, Doamne, ca să drept primind dumnezeieștile, sfintele, preacuratele, nemuritoarele, cereștile și de viață făcătoarele, înfricoșătoarele lui Hristos taine, cu vrednicie să mulțumim Domnului. Miluiește și ne păzește pre noi, Dumnezeule, cu harul tău. Doamne, miluiește! Ziua toată desăvârșită, sfântă în pace și fără de păcat cerând, pre noi înșine și unii pre alții și toată viața noastră. Lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne! Că Tu ești sfințirea noastră și Ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu pace să ieșim. Într-un numele Domnului. Domnului să ne rugăm. Cel ce binecuvintezi spre cei ce te binecuvintează, Doamne,
și sfințești pe cei ce nădăjduiesc întru tine. Mântuiește poporul tău și binecuvintează moștenirea ta. Plinirea bisericii tale păzește-o. Sfințește pe cei ce iubesc podoaba casei tale. Tu pre aceștia îi proslăvește cu dumnezeiască puterea ta și nu ne lăsa pre noi cei ce nădăjduim întru tine. Pace lumii tale dăruiești, bisericilor tale, preoților și la tot poporul tău, că toată darea cea bună și tot darul desăvârșit de sus este, pogorând de la tine, Părintele Luminilor, și ție slavă și mulțumire și închinăciune înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Slăviților și întru tot lăudaților apostoli, ale celui între sfinți Părintelui nostru Ioan Gură de Aur, Arhiepiscopul Constantinopolului, ale Sfântului Preacuviosului Părintelui nostru Grigorie de Capolitul, ocrotitor la acestei sfinte mănăstiri, ale celor între sfinți părinților noștri Antimivirianul și Calinic de la Cernica, ale Sfântului Preacuviosului Părintelui nostru Antonie de la Iezerul Vâlcii, ocrotitorii Olteniei, ale Sfinților Drepților Dumnezeiești Părinți Joachim și Ana și pentru ale tuturor Sfinților să ne miluiască și să ne mântuiască pre noi ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Pentru rugăciunile sfinților părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește.